sărbătoare mare în satele Cristești și Valea Trestieni din raionul Nisporeni. Ieri de Sfânta Maria în localități a fost marcat hramul. Ansambluri locale și artiști autohtoni au încins atmosfera, iar oamenii s-au prins în hore. Locuitorii din Cristești au început sărbătoarea dimineață la biserică, iar după amiază s-au adunat pe stadionul din centrul satului, unde s-a dat un chef de zile mari. Gurmanzii au făcut coadă la cârnăciori și bere servite gratuit. Primul an o întâlnesc așa frumos cu sutrita noastră. Iar iubitorii de artă au admirat o expoziție cu obiecte confecționate manual. Vasilisa Bacșanean și-a expus creațiile din lozie, piatră și chiar din scoici. Eu am fost la mare, la Sergheievka. Și cum am văzut acolo, parcă știți așa, că așa mi-a venit o idee ca să fac și eu ceva. Localnicii s-au bucurat să vadă la sărbătoarea lor oaspeți speciali, printre care și președintele Partidului Democrat Vlad Plahotniuc, care a venit să-i fericite personal pe băștinașii săi. El le-a urat prosperitate și le-a dat asigurări că lucrurile bune vor continua. Bună seara, oameni buni! Îmi pare bine să vin pe meleagurile natale, pe meleagurile Nisporenilor. Îmi place să văd oamenii gospodari, iar fiind că azi e sărbătoare, la moldoveni este o tradiție de a veni cu cadouri. Două primari au spus că avem nevoie de vreo 10 mașini de pietriș, să facem multe lucruri și până aici am ajuns cu 20 de mașini. Mai venim cu 5 calculatoare pentru școală și s-a mai adăugat încă 50.000 de lei pentru ce va considera dumnealui să facă bine în localitate. La mulți ani, sănătate! Oamenii au ținut neapărat să-i mulțumească pentru suportul constant și să-i strângă mâna liderului democraților. Sătenii s-au distrat până seara târziu pe melodiile mai multor artiști îndrăgiți, printre care Adriana Ochișanu și Neri Ciobanu. O seară plăcută și mulțumim și lui domnul Plahotniuc că a venit în satul Cristești la noi. Și la Valea Trestieni s-a dansat până aproape de miezul nopții. Localnicii spun că sunt mândri de satul lor și își doresc ca acesta să prospere. Dorim să prospere, oameni voioși, buni la suflet, să fie primitori și doresc numai bine. Pentru noi o zi însemnată, ne mândrim foarte mult cu satul nostru, e un sat frumos, un sat mândru și plin de tineret. Și aici, printre oaspeții de onoare, a fost conducerea Partidului Democrat. Mă bucur foarte mult că atâta lume azi am adunat la această sărbătoare frumoasă pentru satul Valea Trestieni, hramul satului cu numele Sfintei Marii. Nu știm dacă o altă localitate mai are un hram atât de frumos organizat cum este la Valea Trestieni. Vă mulțumim pentru faptul că sunteți alături de noi, că sunteți alături de doamna primar, că faceți lucruri frumoase aici la dumneavoastră în Valea Trestieni. Eu știu că sunt multe proiecte începute care derulează. Chiar din spuse, doamna primar mi-a spus că și stadionul care l-am promis anul trecut la hram deja este posibil de alergat și de jucat fotbal. Și vreau să felicit echipa de fotbal că au un stadion frumos, donat de către domnul președinte al Partidului Democrat, domnul Vlad Plahotniuc. Vreau să-i mulțumesc doamnei primar Maria Chircă pentru invitația care mi-a făcut-o și posibilitatea de a vă felicita astăzi cu ocazia sărbătorii. Îmi pare bine să revin tot timpul pe meleaguri natale, eu sunt nu departe de aici, copilăria mea am petrecut-o totul departe, adolescența și toate amintirile mi-au rămas nu departe. Păstrez cu mine tot ce este frumos ce am luat la țară și tot timpul când este o posibilitate să readuc, să reîntorc ceva satului, meleagului, o fac cu mare bucurie. Mândri de băștinașul lor, sătenii din Valea Trestieni au memorat întâlnirea cu președintele Partidului Democrat în fotografii.
Liberii, creștinii ortodoxi au marcat Sfânta Maria Mare. Cu această ocazie, în mai multe localități din țară a fost sărbătorit hramul.